Bine ați venit! Vreau să mulțumesc celor care astăzi sunt în sală alături de nouă generație de tineri care își au drumul pentru a deveni lideri în cultura românească. Și nu uitați, după programul ăsta nu finalizați dacă nu creați o comunitate. O comunitate care poate să influențeze deciziile macro și economice legate de agricultură. Suntem la un început de drum de fiecare dată când începe o nouă serie a programului Tineri Lideri în Agricultură. Anul ăsta, 2024, este a șasea serie a programului. Ținem un program care are o finanțare exclusiv privată pentru a forma, pentru a pregăti oameni capabili să răspundă crizelor multiple cu care agricultura, ca multe sectoare economice, se confruntă. Am inaugurat un centru unic în România pentru inovare și formare a tinerilor lideri și antreprenorilor din agricultură. Centru de inovare și formare. Formare pentru că e cea mai trainică, cea mai solidă cale de a răspunde crizelor și cine înțelege că accesul la informație este cu atât mai important în perioada de criză, înțelege și că o gândire care pune pe primul loc inovarea este răspunsul la aceste crize. E un lucru minunat astăzi aici, este genul de centru despre care nu știam că avem nevoie sau de care nu credeam că avem nevoie până când acesta nu a existat și iată-l împlinit, iar adevărata lui valoare sunteți voi și modul în care decideți să acționați cu propriile ferme de aici înainte. Sunt lucruri pe care o să le învățați mai mult despre voi, o să învățați despre cum să gestionați anumite lucruri din fermă, despre cum să gestionați relația cu părinții, pentru că suntem a doua generație de fermieri. Am făcut un proiect în care am prezentat ferma așa cum o lucrez eu și așa cum vreau să o lucrez în viitor și a fost desemnată la cea de 8-a a ediția Congresului cel mai bun proiect de digitalizare din UE. Să știți că de-a lungul programului am fost pasă lângă confort de fiecare dată, ceea ce știu că poate suna amenințare pentru unii dintre voi, dar să știți că evoluția nu se produce în zona de confort. În lumea în care trăim, care se schimbă major și cu viteză înghețitoare, accesul la inovație și la educație este un imperativ.